căsuț. Voi v-ați făcut aici o căsuță, da? Da. Am și zi și noapte. Ok, da. De ce am făcut așa să copăcem asta? Aveți un decor parcă de sărbătorile de iarnă. Atent. O fugit. Felix. Felix. Pss, pss, pss. Fugit, să duci undeva să odihnească. Nu vreau să fugă. El, în loc să stea pe covurașul meu moale, el stă pe noroi. Mi-e jale de el. Eu vorbesc cu el. Aici n-ai voie să dormi. Aici e zona căpșunelelor. Căpșunele aici dormi, nu tu. Eu uite, acolo este zona ta. Haide. S-a pus singur. Netețește el și o să stea. Te rog, nu mai fă niciun zgomot brusc. Ca să treci. Umble discult și acolo e baia. Și roba e viteu. Noi doi umblăm discult, adică. Aha. Am înțeles, acolo vă spălați picioarele, apoi iar... Dacă ți-a dat și fata în restaurant. Preferatul meu lucru din casa asta e gardul ăsta. Și măsuța asta. Aveți și un radio acolo sau ce aveți? Televizor, cică. Televizor. Televizor și radio. Aici facem o terasă, așa, spunem pavaj de asta și ne uităm încolo, unde vrem noi. Eva, haide, pune-le în rând. Tu pune-le în rând, eu ți-l dau. Felix. Pss, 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 pss. Felix. Mam, te rog. Nu extrage. Să nu-i sustragă atenția, da? Da, că el vrea să doarmă, să se odihne. Acolo ce este? Nu te speria, Gucci. Nu te speria, nu-i nimic. Ia! Prea concentrat și stresat ești. Trebuie să te pun. Puneți apă. Ține-l. Sticla cu apă acolo pe masă, duci și o ia. Și acolo el o să mănânce. Raul, la tine se primește tot? Păi bunialul nici nu are nevoie de meșteri, voi îi faceți toată treaba.
Felix. Asta e bun? Sigur că e bună. Unde-ți? Vezi unde este așa? Nu nici chiar acolo rămâne. Pot fi pe aici. Ca să mutărești tot acolo. Bine. Mergem împreună. Lasă mai. Asta și o trișoană. Așa? Cum vrei, așa poți să o folosești. Așa. De noi cu asta putem să facem o masă. Da. Nu stai. Stai. Da, ești... La păsările să... Ia dă-mi lopata unde. Lopata e în alea. Dar nu-i mai trebuie bunica. Nu. Trebuie mai întâi să faci o gaură, cred eu. Și apoi să pui-o jos și un pic gaură. Nu, dar așa? Mhm. Așa. Oare la șine, uite unde sunt ea. La Felix. Că dare urechile așa în sus. Zici că e așa de enervat. Tocmai mai nervios când are urechile în sus, că ne întrebă. Foarte fain e când el să, gen, vrea să culce. Îl vrei mai liniștit să fie? Da, ca să nu fugă și când el se trezește lui bun din cauza că are multă energie după somn. Și el se duce și mă zgârie, mă enervează. Tare îmi place la bunica, că pot să inventez multe jocuri, să mă joc și tot. Voi vara asta, cât timp ați stat la bunici? Scrieți în comentarii. Și eu vă zic pa, pa! Ne vedem în alte videoclipuri.